Vă găsiți, dragi prieteni, sunteți pe as.ro live. La modul propriu începem săptămâna în forță, pentru că discutăm despre sporturile de contact și despre MMA și tot ceea ce înseamnă aceste lucruri și unde suntem noi în acest moment. I-ați văzut pe mulți dintre cei invitați aici luptând în galele I Fight Heroes difuzate de Antena Play și de Antena 1. Am zis astăzi să continuăm și să discutăm, pentru că vor mai fi astfel de evenimente aici pe Antena 1. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, invitații noștri de astăzi, Mădălin Pârvulescu, bună dimineața, și antrenorul lui Daniel Asaftei, bună dimineața. Fostul practicant. Performanță, da. Da. Bună dimineața, domnilor, mii de mulțumiri. Veniți de departe. Da, de la Constanța, de la Marmari. Aveți autostrada acum, asta e făcută, e ceață, nu? Da. Condițiile destul de bune. Mădălin, tu pentru televiziune nu prea ești prea bun, cum spunem noi, în sensul pentru show-uri, pentru că îi bați foarte repede, nu? Da. De ce îi bați așa de repede? Glumim acum, bineînțeles, dar realitatea asta e. Doar că ăsta mi este stilul, așa sunt în general, de la început. Ăsta așa e început direct. Nu, dar adunăm de o repriză? N-adunăm, dacă le adunăm așa... La ultimele, anul acesta, ultimele trei meciuri, cred că în jur de 2 minute. Adunate. Toate meciurile. Și în rest trebuie că televiziunea să bage publicitate sau să găsească ceva să... Trebuie să se descurce pe parcurs cum... Am înțeles. Când v-ați găsit? Mai țineți minte? Noi ne cunoaștem de foarte mult timp, pentru că părinții noștri, atât tatăl meu cât și tatălui, au fost practicanți de lupte libere și colegi la Clubul Sportiv Hidrotehnica din Constanța. Foarte. Deci noi ne cunoaștem de mult timp. Eu am avut contact cu MMA undeva prin 2005-2006. Prima gală la care am luptat a fost în 2007. După care am luat contact cu Federația Română de Kempo, am participat la campionate naționale. Domnul Amato Zaharia m-a luat la lotul național. Iar de aproximativ 6 ani, să zic, am renunțat la sport de performanță și am început să-i antrenez și pe alții. Mădălin fiind fost practicant de lupte libere, ne cunoșteam oricum, el a luat contact și el cu MMA-ul de când eram eu sportiv. Pentru că el venea la sala unde mă antrenam, făcea și la antrenamente cu noi, dar nu intrase în pâine, ca să zic așa, la modul serios, ca să-și participe la evenimentele MMA. După care, când am început să antrenez, el a revenit la sală, am început să ne pregătim și să participăm la campionate naționale, internaționale, la galele profesioniste. El are 8 meciuri, toate câștigate în prima repriză. Adică, cum sună asta? Rezultatele sunt datorită faptului că s-a antrenat foarte mult, nu că am avut, știu, adversarii aleși sau așa mai departe. Da. Deci el se antrenează foarte serios, are un background la fel serios în spate de lupte libere și e un sportiv care promite foarte multe. Deci victoriile pe care le are se datorează multor ore de antrenament. Cum a spus și Pascu, voi nu o să vedeți niciodată în galele în care eu mă bat că fac ceva aranjat. Da. Dar nu ne-ar conveni nici nou. Adică exact. Nu-mi place să muncesc atât în sală ca să mă duc la o gală și să am un adversar mult sub mine. Adică nu mai văd rostul să mă antrenez ca nebunul și să mă duc acolo să mă lupt cu un adversar mult sub mine. Spre exemplu, la ultima gală acum la care a luptat Cătălin, s-a bătut cu un sportiv foarte bun din Ucraina, cu rezultate foarte bune și la amatori, chiar dacă el era debutant într-o gală de profesioniști, da. Dar în spatele lui avea foarte multe meciuri, sportivul din Ucraina. Practic, acum, noi, din afara cuștii, te-am putea întreba, a fost greu la ultimile meciuri, dar dacă tu îi bați în 20 de secunde, greu... știi, avem și imagini, dar imaginile se duc repede. Da, pentru că dacă a durat foarte puțin, da. Dar greu n-a fost acolo, greu a fost înainte să ajung acolo, antrenamentul, orele de antrenament zilnic, în fiecare zi antrenament, dacă nu ai o disciplină și nu te antrenezi cum trebuie, nu o să mai fie rezultatele care au fost. Corect. Exact. Știe ca la sporturile 6-0 la pauză, la fotbal, nu, e vorba că tu te-ai antrenat Exact. Și că ești mult mai bun decât celălalt, acum nu-i vina ta. Știi că se termină 150 la basket. Am văzut acum în NBA a fost diferență de 73 de puncte. E NBA, acolo nu poți să zici că slabi. Da. Sau că și aleg... Da, exact. Ne-am ales să-i bate pe aia. Nu, niciun caz. Nu. Ai fost mult... Deci la tine, glumind un pic cum ar veni, e ce ai văzut în casă. Da. De te-ai apucat de, nu? Păi, ai zis că ai cochetat și cu fotbalul. Da, la început, când eram copil, cred că undeva la 13-14 ani, am făcut un pic de fotbal, doar că nu s-a legat de mine. Nu? Nimic? Nu a fost de mine. Da, alt sport? Păi eu provin din lupte libere. Păi asta zic. Ai mai avut altă variantă? Nu am avut variantă. Asta mi-a, cum să spun, eu m-am apucat de lupte dintr-o ambiție. Tatăl meu a făcut lupte libere în jur de 20 de ani. Eu cu luptele sunt obișnuit de la 7 ani. Adică pe mine tata m-a luat tot timpul la sală. Da. Am fost, adică eu știam. La începutul... Când eram mic, nu mi-au plăcut deloc. Nu-mi plăceau. Deci nu-mi plăceau o secundă. Tot timpul îmi spunea că nu o să fac niciodată.
mereu îmi spuneam că nu o să fac niciodată. Eu sunt deloc din Moșneni, dintr-un sat de lângă Constanța, undeva la 30 de kilometri. Și n-aveam încă o sală acolo, dar se urma să se facă la comună, la 23 august, în comună. Și când tot îmi spunea, când o să se facă sala, o să mergem, o să facem. Lasă-mă, domnule, în pace. Niciodată am zis că nu, încă nu. La mine în sat sunt mai multe persoane, mai mulți oameni care au făcut lupte, mai mici ca tata, de o seamă cu tata și tot așa. Și la școală, în general, în clasa a șaptea, cred că, sau a opta. Și era unul dintre copiii unuia de acolo și se lăuda la sală, că, la școală, că se duce la sală, că face lupte și că tot așa. Și m-am dus acasă la tata și am zis, mă duc și eu la lupte. Cum? Uite așa. M-am dus cu ei o lună de zile, zi de zi, apoi ei au încetat să mai meargă, eu am mers în continuare și așa s-a prins de mine sportul. Și a început să-ți placă cum ar veni. Exact, așa am fost în toate, adică am început prima oară doar dintr-o ambiție, că se ducea și celălalt, cel spunea, și tata și tata a făcut lupte și tăi că s-au făcut luptele. Și zic, de ce eu nu pot să fac? Și așa s-a prins. În primul an am ieșit campion național la Vaslui, în primul an de lupte și tot așa am continuat. Dar acolo e o zonă de tradiție, înțeleg. Adică mulți luptători, nu? Da, sunt. La noi, în Dobrogea, noi avem o etnie turcotătară. Și acolo ei... Și sunt, se practică iară. La noi, acolo, în sat, avem tătari. Mulți în zonă, în Dobrogea. Da. Chiar și adversarul meu, tot tătar era. Tătar din Crimea. Cum s-a nimerit. Da. Și au un sport al lor tradițional. Exact. Lupte tătărești, îi spune noi. De fapt, se numește Chiureș. Și acolo se practică și pe acela l-am făcut de mic, fiind mulți copii la un loc, ne îndemnam și tot așa și am făcut și chiar și acum mai particip. Foarte am fost în vară, au fost mondialele de lupte pe plaje și s-a făcut și un concurs de lupte tătărești și acolo am participat și am câștigat. Dar de mic ai fost copil de te întorcea cu cheia și zzzzzz sau erai liniștit? Cum erai? Ca orice copil, nu, eram neliniștit, numai dacă vă arăt, dacă fața mea spune că am destul de multe semne pe față, dacă mă întreabă, dacă nu, se vede cât de cu minte am fost, nu. Da, întrebarea, gata, uite, s-a terminat, cât am vorbit noi, deja, acum, 28 de secunde, 20. Da, acum da, trebuia da. Publicitate băgată multă până să se... Păi a fost un pic până l-au resuscitat pe colegul săracu. Da. Ce să facem? Asta e, se mai întâmplă. Corect. Și la tine cum a început totul? Păi și tăi că la fel, tot cu ce în casă? Practicant de lupte libere, la fel, de mic, de la 5-6 ani m-a luat la... Mai cu forță așa m-a luat, că nici mie nu-mi plăcea, exact cum spunea și Mădălin. Aș fi preferat să stau... Cine vă vede acum, ce trebuie, că nu-i crede, cum adică nu vă plăcea? Da, aș fi preferat să stau cu copiii, bineînțeles, la 6-7 ani, ce știam. Adică preferam joacă. Același lucru, de fapt. Da. După care am prins gustul și a început să-mi placă. La un moment dat îmi spunea, băi, mai las-o mai moale, mai respire și tu. Adică devenisem la un moment dat obsedat, aș putea să spun. Eram numai în sală. Știu că te-ai obișnuit să mă vezi la știrile Antena Sport, dar voiam să te surprind și pe YouTube. Mulțumim că ne urmărești și nu uita să te abonezi la canal și notificări. Vizionare plăcută în continuare!